Bună ziua, bine ați venit în un nou episod de Freestyle Football. Și astăzi o să vă arătăm 5 scheme, 2 de mine și 3 făcute de cameramanul. Prima schemă o să fie braziliană, inventată de brazilianul Ronaldinho. Ok, nu mă veți minte. Și executat bine de el. Ok, hai să vă uitați cum se execută schema. Ok, deci sunt mai multe faze. Prima fază se țin pentru stângaci, picioare stângul un pic în exterior. La momentul executării trebuie să vă lăsați în partea din față. Asta e prima fază. A doua fază, ridicați cu glezna, cu călcâiul drept, minge până aici, luați piciorul de pe minge, luați piciorul drept de pe minge și apoi loviți cu călcâiul stâng. Ok. A doua schemă este o schemă inventată de mine. Uitați. Este o ridicare foarte cum să zic, care foarte multe avantaje eficientă la freestyle. Foarte eficientă la freestyle. Ok, uitați. V-am mai arătat o dată. Deci, are 3 faze. Prima fază, se ține mingea între picioare. Picioarele drepte amândouă. A doua fază, pentru stângaci, se duce mingea, se lasă pe partea dreaptă a corpului, se duce mingea aici. Și a treia fază, se trage cu laba piciorului, mingea în sus. Ok, acum, cameramanul, 3 scheme. Ok. Prima să fie flica Ronaldinho, făcută de celebrul brazilian Ronaldinho, sau cum se mai zicea, din tosul. Prima eșoare, din 5. Na. Asta este o combinație din această schemă. Este o combinație care trebuie să știți prima dată foarte bine flica Ronaldinho. Okay. Are 3 faze. Prima, se trage cu talpa piciorului spre lat. A doua fază, se ridică mingea dând cu piciorul în ea. Așa, și a treia fază o lăsăm să curgă pe aici. O dăm pe aici, în spatele piciorului de sprijin. Ok. A treia schemă. Bun. A treia schemă, o să trebuiască cameramanul să-mi dea pase pe jos. Pauză un pic. Nu, bun. Ok. Și acum o să Lasă. pase cameramanul. Această schemă se trage din X-Tower. Deci, această schemă se execută dacă sunteți dreptaci, se ridică cu stângul. Se dă, deci vine mingea și dați cu șpițul în ea, cu partea asta. Se ridică și înainte să se ridice mingea, puneți piciorul aici. După aia o prindeți pe piciorul celălalt cu care ați care l-ați ținut sus. Bun, și acum, ultima schemă. Și ultima schemă este de flica Ronaldinho, numai că se face cu călcăiul. Un fel de combinație. Da, un fel de combinație. Deci, prima fază se dă cu călcăiul așa, aici, fix sub minge, numai partea de la șpiț să fie atinsă de pământ. După aia, veniți, țineți piciorul drept, ca mingea să poată urca pe picior. Când mingea urcă pe picior, o puteți prinde pe piciorul celălalt cu care ați rulat mingea. Asta a fost tot. Dați like-uri sau subscribe-uri, comenturi. Asta a fost tot. Ne vedem la următorul video. La revedere!